Bună să ne fie ziua și viața inimi bune și frumoase. Astăzi e un mesaj către toți dintre noi care sunt foarte ocupați. Știri. Cimitirele sunt pline de oameni ocupați. Spitalele sunt pline de oameni care au fost ocupați. Sute de milioane de oameni suferă fizic, mental, emoțional, pentru că trăim prea rapid. Pentru că încercăm să înghesuim prea multe activități într-un timp care nu este făcut pentru asta. Ritmul de viață super rapid, super ocupat este pentru roboți, nu pentru ființe umane. Ceea ce auziți că se cheamă slow living este de fapt normal living, ritmul de trai pentru care suntem creați. Așa suntem creați să funcționăm, nu pe grabă, nu cu stres. Încetiniți, oameni buni. Să ne liniștim. Dacă pare absolut necesar să fim ocupați, e ceva în neregulă. Este un mesaj fals. Faptul că foarte mulți oameni trăiesc așa nu înseamnă că este sănătos, nu înseamnă că este benefic, nu înseamnă că este normal. Haideți să redefinim normalitatea ca sănătate. Știți că mesajul ăsta îl tot aduc aici în prim plan de foarte mult timp. Vă rog să vă întrebați zi de zi, chiar dacă nu aveți răspunsul imediat la îndemână, ce este sănătos pentru mine? Ce este sănătos pentru familia mea? Ce este sănătos pentru societate, pentru planetă? Nu sunt bazaconii. Încetinim, căutăm modalități să trăim într-un ritm făcut pentru oameni. Da, vrem succes, alergăm. Care succes? Succesul care duce la îmbătrânire prematură, la boală, la burnout, la depresie, la anxietate, diabet, boli cardiovasculare, moarte prematură, ăsta e succesul? Câți bani sunt necesari ca să simt că am succes? De câte lucruri am nevoie? Sunt întrebări pe care să ni le punem. Nu am eu răspunsul pentru fiecare dintre noi, mi l-am găsit și eu pentru mine. Și poate că succesul îl putem defini în a trăi cu sănătate, cu bucurie, cu împlinire, cu relații care ne umplu inima într-o comunitate armonioasă. Haideți să căutăm modele în lume, pentru că ele există, și să redevenim noi modele pentru cei din jurul nostru despre cum se poate trăi sănătos, cu împlinire, cu bucurie, cu forță. Pentru că suntem copiii lui Dumnezeu și am fost creați să trăim așa. Vă îmbrățișez pe fiecare și pe toți. O zi minunată!